Vă salut, sunt Marius de la Seamless Consumabile și Ambalaje Horeca și astăzi m-am gândit să vă prezint un produs cu care să putem curăța hotele, plitele, aragazele și accesoriile din bucătărie. Ei bine, m-am gândit să vă prezint produsul Bozo plite și cuptoare. Ce aveți dumneavoastră de câștigat folosind Bozo plite și cuptoare? Ei bine, Bozo plite și cuptoare este un detergent alcalin conceput după o formulă care să îndepărteze eficient grăsimile arse și nearse, cât și reziduurile alimentare. Acest detergent, având o puternică acțiune de curățare, conține substanțe active care dizolvă depunerile dificile, lăsând suprafețele strălucitoare. Folosind Bozo plite și cuptoare, câștigați timp, deoarece este foarte eficient, și bani, deoarece este foarte economic. Pentru orice întrebări referitoare la Bozo plite și cuptoare, vă stăm la dispoziție în showroom-ul nostru din Craiova, situat pe centura de nord, și totodată puteți lua legătura ori cu mine, ori cu unul dintre agenții noștri. Vă mulțumesc, o zi bună!